Începem o nouă ediție în care aflăm lucruri interesante despre cei care lucrează deja la Assist. Salut! Bună! Eu sunt Steve, ea este Nicoleta. Cu ce te ocupi? Ce faci, să spunem așa? Sunt QA engineer la Assist. Care înseamnă? Tester, toată lumea ne știe ca tester. Ca tester, adică cei care găsesc problemele. Da, dar și ajută să fie rezolvat. Așa. Asta e mai important decât că le găsește totuși. Da, corect. Ceea ce înseamnă că trebuie să știi destule lucruri pentru a ajunge. Într-adevăr. Ai ajuns tester. Cum ai ajuns tester? Păi, în urma unui concurs desfășurat în cadrul universității, am fost remarcată de către cei de la Assist. Da. M-au chemat la un interviu și după acest interviu mi s-a oferit un program de internship. Așa. Pe care l-am acceptat cu foarte mare bucurie și entuziasm. Deci se merită partea cu internship-ul. Desigur, cred că este cea mai importantă perioadă pe care o faci înainte să fii angajat. Ce ai învățat în cadrul acestui internship? Eu deja venisem câteva cunoștințe, pentru că dacă vii la un internship, cred că ar trebui să ai totuși o oarecare bază, dar am învățat mult mai multe despre testare, ce înseamnă, de câte tipuri poate fi testarea, ce presupune în mare și mai apoi exact ce înseamnă să lucrezi pe un proiect. Aplici tot ce ai învățat despre testing pe un proiect. Ce este important atunci când ești tester? Ce este important pentru tine? Cred că cel mai important lucru este ca produsul final să fie de calitate. La urma urmei, un tester este un fel de gardian, ca să spun așa, al calității. Dacă o problemă trece de el, înseamnă că testerul mai are ceva de muncit. De muncit și nu a ajuns la toate punctele. Am înțeles. Cât poate să dureze munca aceasta pe un soft, să zicem? Păi, testingul începe încă de când sunt definite cerințele produsului până la final, până la acceptanță. Și cât poate dura? Între cât și cât? Depinde de cât de lung este proiectul. Poate dura o lună, 2, 3, un an. Testingul necesită timp, dar și dedicare. Trebuie să fii dedicat testării. Să te implici cu adevărat în tot ceea ce faci acolo pentru a înțelege produsul din perspectiva utilizatorului final. Să spunem, o persoană care face așa ceva, ce fel de pasiune are? Știu că faci lucruri interesante, te ocupi de lucruri interesante și cum se îmbină cu partea asta de testing? Pasiunea mea este dansul. Am început din toamna clasei a 10-a, ca să zic așa, alături de studenții universității, să împărtășim cu drag și mândrie portul național, dar și iubirea noastră de folclor. Și cum se îmbină partea asta cu ceea ce faci? Păi, în timpul liber avem repetiții și spectacole. Cred că partea cea mai interesantă a acestei pasiuni sunt spectacolele. Și cum se leagă cele două? Păi, dansul îmi dă energia necesară jobului, ca să spun așa. Mă reprezintă și dansul, dar și testingul și astfel reușesc să le îmbin fără prea mare efort. Pur și simplu îmi place să fac și una și alta. Foarte mulți mi-au spus că nu m-ar vedea în domeniul IT-ului. M-au văzut pe scenă și când m-au văzut în realitate ce job am, mi-au zis wow, nu vine să cred. Ce calități ar trebui să aibă un tester? O primă calitate pe care un tester ar trebui să o aibă este atenția la detalii. Este calitatea cea mai importantă, pentru că ea face diferența. Bug-urile evidente le vede oricine, însă bug-urile de finețe, să le spun așa, sunt mult mai importante. Ele îți spun dacă aplicația ta este una reușită sau nu. Și care e diferența între un tester și un programator? Programatorul trebuie să-și cunoască foarte bine limbajul de programare și totodată să aibă și o logică în implementare. Însă testerul vine cu
abilitățile sale în completarea programatorului, să spun așa. El îl ajută să descopere de ce a apărut un bug, cum poți să-l repare, cum ar fi cel mai bine. Ce alte skill-uri importante ar trebui să aibă un tester? Un tester trebuie să fie foarte bine organizat. Dacă bug-urile pe care tu le găsești, le pui toate într-un document și le dai programatorului, nu-l ajuți cu nimic. Trebuie să le organizezi frumos, astfel încât el să știe exact unde anume să se uite, să caute pașii pe care tu îi dai pentru a reproduce bug-ul. Ce cunoștințe ar trebui să dobândească, să acumuleze tinerii care sunt la începutul facultății, înspre finele facultății, în cazul în care își doresc să ajungă tester? Cunoștințele de care ei au nevoie se dobândesc pe parcursul facultății, nu doar la început sau la final, pentru că tot timpul un lucru pe care îl înveți îl poți folosi mai târziu. Nu știu, cred că toți știu că ar trebui să fie organizați sau, nu știu, atenți la anumite detalii, pentru că asta face diferența dintre un tester bun și unul care trebuie să încerce mai mult. Mai există o denumire pentru tester, QA, ce înseamnă? Quality Assurance. Am înțeles. Deci, până la urmă, voi sunteți cei care vă ocupați de calitatea produsului. Cel mai important este ca produsul tău final să fie de calitate. Altfel userii nu o să-l folosească sau o să-i dea uninstall după prima utilizare. Dacă este să ne gândim la proiectele interesante la care ai lucrat, care ar fi pe primele locuri? Momentan lucrăm la un simulator militar. Noi, partea noastră, se ocupă de comunicarea dintre playeri și când vine vorba de testare, eu mi-au câțiva colegi și ne urcăm într-un tânculeț și ne jucăm. De asta, total. Da. De asta e probabil și cel mai interesant proiect la care am fost până acum. Am înțeles. Ce îți place la Asist mai mult? Care sunt lucrurile care le poți trece pe listă? Asist este familie, este veselă, ai nevoie de un ajutor, știi unde să-l găsești și nu doar pe partea tehnică sau ce ține de job, cât și pe partea personală, ca să Am zic remarcat așa. că Suntem foarte apropiați. Exact. Și am remarcat că sunteți încurajați să vă dezvoltați fiecare în parte, fiecare din punct de vedere personal. Da, dacă cineva vine cu o idee, este binevenită să o pună în aplicare. Am înțeles. Ceea ce este extraordinar. Încurajarea aceasta poate să te ducă pe culmi pe care n-ai ajunge dacă nu ai primi. Într-adevăr. Ce le recomanda celor care sunt la început de drum, studenților, să spunem așa, din perspectiva ta, a cunoștințelor și a trăirilor ce le-ai avut până acum? Pe primul loc ar fi să continue să învețe, niciodată să nu te oprești. Și ăsta nu e doar un sfat pentru a deveni tester, ci și un sfat pentru tine ca persoană. Totodată trebuie să fii vesel, să fii pozitiv, să nu te focusezi doar pe probleme. Exact, doar pe probleme. Și cum poți să faci lucrul ăsta? Des te-am văzut zâmbind, fiind plină de viață. O recomandare pentru cei care ne urmăresc. Mă gândesc că toate trec, trebuie să înveți ceva din fiecare experiență și să extragi doar ce-i bun pentru tine, să zic așa. Super, super. Mulțumim mult! Mulțumesc și eu!